cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. De dimineața, bine ați venit la cafea, cafeaua de dimineață, mesagerul de Neamț, știri din Neamț, în direct. Nu suntem astăzi, cum să spun așa, de încrâncenați, chiar dacă subiectul este drăguț, subiectul principal al emisiunii, dar nu numai unul singur, avem mai multe. Subiectul este drăguț, putem spune că a început toamna cuțitelor lungi în politica nemțeană. După ce toată vara au ascuțit cuțitele pe tocile, pe ce au putut ei, politicienii nemțeni acum se pregătesc, au început deja să le folosească. Deocamdată pentru mici înțepături, dar probabil vor urma și tăieturile, înjunghierile și, potrivit tradiției, pe la spate. Ca așa este. Vă dăm câteva exemple ca să nu spuneți că nu suntem, foarte, foarte, foarte atenți la ce se întâmplă. În primul rând, zilele trecute, ieri, de fapt, am aflat că ALDE există în frunte cu domnul Ioana Saftei și că nu numai există, dar a început să ia și hotărâri. După ce a stat foarte mult timp într-o expectativă normală pentru un partid care nu se știe la ce cifre mai este în politica nemțeană, acum domnul Saftei, care se pregătește intens pentru a ocupa o poziție cât mai puternică în Consiliul Județean, mai ales în cazul în care domnul Ionel Arsene va pleca din funcția respectivă înainte de terminarea mandatului. Deci, domnul Ioana Saftei a început să-și consolideze poziția de el-lider maximo. Și așa l-a radiat, ca să spunem, l-a radiat pe Ciprian Enache, principalul său contracandidat în partid, atât ca forță financiară, cât și ca forță politică. Deci, l-a radiat din partid. Adică, ne-a trimis un mic comunicat în conformitate cu prevederile articolului 13 din statutul ALDE, membrii Partidului Alianța Liberalilor și Democraților au obligația de a plăti toate tipurile de cotizații stabilite de organizațiile competente, așa, iar potrivit prevederilor, calitatea de membru ALDE se pierde prin radiere ca urmare a neplății cotizații sau a contribuțiilor stabilite în conformitate cu acest articol din statut. Și ni se explică, astfel spus, domnul Ciprian Enache, care este consilier local, îl știți foarte bine, întreprinzător destul de bine cunoscut pe piață, cu o fabrică de ulei. Deci domnul Ciprian Enache a fost radiat din evidențele partidului pentru neplata cotizației. Vă mai aduceți aminte că și niște liberale au fost dați afară pentru neplata cotizației. Ăsta este motivul, în general, când vrei să scapi de un om din partid. Ai grijă să nu fii foarte strict cu încasarea cotizației și, pe urmă, le execuți. Asta nu înseamnă că nu iei bani. Iei bani pe diferite acțiuni, le faci, nu știu ce, dar ele nu sunt cuantificate și, în momentul acesta, Ciprian Enache are de făcut față acestei decizii a partidului. El este și consilier local. Iar fiind consilier local, în mod normal, după pierderea calității de membru de partid, el ar fi, cum să spun, partidul poate revendica poziția lui, dar asta nu înseamnă că lucrurile rămân aici, se va ajunge în instanță. Cel mai probabil. O să încercăm să vedem dacă îl găsim pe domnul Ciprian Enache. Domnul Saftei ne-a trimis acest mesaj pe la 2 și ceva noaptea, deci ceea ce înseamnă că la ora asta probabil
Bună dimineața, domnule Enache. Bună dimineața, domnule Bălănescu. Am înțeles că sunteți, ca să spun așa, rău platnic la cotizația de la ALDE și ați fost radiat din partid. Care este situația? Ați fost chemat să vă plătiți cotizația? Ați fost chemat să vă apărați? Sau ați primit vestea? Sau dacă ați primit vestea? Păi, ceea ce a făcut de la dumneavoastră acum din emisiune este singurul lucru, spunem, oficial sau semi-oficial vis-a-vis de acest subiect. Am mai, de la începutul mandatului, de altfel, s-au mai discutat, să spunem așa, pe surse, s-a mai discutat acest subiect. Nu-mi dau seama care ar fi exact motivul. Poate, nu știu, poate am devenit un pic incomod. Mă gândesc, eu n-am purtat o discuție cu forurile superioare ale partidului până la acest moment, în care să tranșăm, știu, niște probleme de o natură sau de alta. Este adevărat, sună urât să fii radiat dintr-un partid pentru neplata cotizației. Nu-mi stă în caracter așa ceva totodată. Sunt niște lucruri care cred că ar trebui rezolvate între mine și conducerea partidului vis-a-vis de tot ce înseamnă flux de numerar, pentru că în percepția mea, în accepțiunea mea, și dacă greșesc, cineva care ar avea mai multe detalii să mă conteste, în accepțiunea mea, eu am bani de recuperat de la partid. Altfel spus, cred că suntem singurul partid care nu ne-am luat banii de la AEP și credeți-mă că nu... Dar nu, de ce nu i-ați luat? Pentru că în discuțiile mele inițiale, când am achisat la acest proiect numit ALDE, am discutat niște lucruri, iar ulterior, după cum știe toată lumea, s-au făcut niște alianțe. Acele alianțe au tras cumva partidul în jos ca și scor electoral la nivel de județ și ăsta a fost motivul pentru care noua AEP nu mai decontat cheltuielile, chiar dacă eu am depășit pragul. Adică, haideți să înțeleg că e vorba de alianța care a fost făcută la județ, nu? Da, absolut. Și la municipiu? La municipiu nu a fost făcută alianță. Nu a fost făcută alianță. Și atunci, la județ le-au decontat și la municipiu nu va... Adică la județ le-a decontat că era într-o alianță, la municipiu nu, că nu mai înțeleg. Deci eu vă spun că nu știu județul ce și-a decontat și ce nu, ceea ce vrește cheltuielile din campania electorală, dar vă spun cu siguranță, noi la municipiu nu am reușit să ne recuperăm banii. Motive au fost mai multe invocate la acel moment. Nici măcar pe acest subiect n-am avut o ședință în care să discutăm cu documentele pe masă ce se poate și ce nu se poate face. Unde este problema și dacă o putem depăși, doar răspunsul a fost simplu că nu putem recupera banii pentru că nu am trecut pragul la nivel de județ. Și de aici... Se aștepta ca dumneavoastră să luați la piatra pragul pentru întreg județul sau cum? Că nu... Nu știu care au fost calcule și să știți că pe mine nu neapărat acea alianță m-a deranjat. Eu sunt un om de echipă. Dacă discutăm împreună niște lucruri și ne asumăm împreună niște lucruri, mergem cu ele mai departe. Numai că în ceea ce privește această alianță, discuțiile în cadrul partidului au fost unele, iar bănuiesc că în afara ușilor partidului discuțiile au fost cu totul altele. În atare situație, vă spun, eu în continuare cred că am de recuperat bani de la partid. Asta ca să clarificăm problema financiară. În ceea ce privește radierea mea, eu până la ora asta nu am primit niciun document în acest sens. În momentul în care voi primi și va deveni, să spunem, oficial această știre, vom vedea ce e de făcut mai departe. Este clar că nu veți accepta pierderea postului, locului de consilier local. În definitiv, ați luptat cam singur pentru el. Da, am luptat pentru el, e adevărat, și nu vreau să pierd această demnitate, nu pentru că m-am lipit de vreun scaun comod prin Consiliul Local, după cum cred că știe multul lume, nu-i cazul, dar sunt totuși oameni care au crezut în mine și nu este corect
să față de ei să cedeze așa la prima adiere de vânt. Da, deci probabil veți contesta, nu? Dacă voi primi un document în acest sens. Acum, depinde ce înseamnă această radiere. Dacă radierea este doar un fel de, să spunem, despărțire a noastră, un divorț a lui Ienache cu Alde, asta e. Dacă radierea după sine ar atrage și pierderea postului de funcție de consilier local, atunci probabil mă voi gândi să... Bun. Domnule Ienache, cine conduce organizația de la Piatra Neamț? De la Piatra Neamț până... În continuare sunt președintele organizației municipale. Chiar în calitate de președinte, dumneavoastră puteți fi schimbat? Nu există niște reguli? Nu știu statutul al de sincer. Dar tocmai de aceea vă spun, atât timp cât până la ora asta nu s-a discutat nimic oficial într-o ședință de partid pe acest subiect, pot în continuare să cred că este doar așa un fake news. Haideți, domnule, nu mă faceți pe mine ca purtător de fake news. Eu poate cineva a făcut să spune, haideți altfel, să spunem o glumă nesărată. O glumă de partid de toamnă, nu? Da, s-ar putea. O glumă de partid de toamnă. Dar nu, pur și simplu eu am citit un mesaj pe care l-am primit azi noapte de la domnul Asaftei, l-am rugat ieri să-mi spună dacă e adevărat și știam că s-a făcut o ședință în care dumneavoastră ați fost eliminat, radiat, nu știu cum se numesc, dat afară. Dânsul mi-a spus că va reveni și a revenit cu acest mesaj pe care l-am citit înainte, inclusiv cu partea cu cotizația și cu revendicarea locului din Consiliul Local. Acum, așteptăm să vedem cum se vor derula ostilitățile. În momentul ăsta sunt doi consilieri ALDE, da, dumneavoastră și cu domnul Grigoraș. Da. Și, în general, domnul Grigoraș a votat pe partea opoziției, cum ar veni, și dumneavoastră pe partea celor care conduc primăria. Sau, mă rog, în general, în multe... În multe. General, așa am fost privit, dar cred că dacă suntem atenți la toate proiectele și la toate voturile pe care le-am dat în Consiliul Local pe proiectele hotărâri, să vedem și proiecte respinse. La care nu am respinse, da. Proiecte inițiate, deci astăzi spunem majoritatea pe care o invocăm. Deci percepția generală este cea care am spus eu, dar într-adevăr au fost momente în care ați votat și împotriva actualei... Pentru că așa am crezut. Pe de altă parte, să votăm un proiect, să spunem, în care eu cred să votez doar pentru că este inițiat de primar sau de viceprimar și să blocăm un proiect doar pe motive politice, nu cred că este corect și benefic pentru administrație și pentru cetățeni până la urmă. Pentru orice proiect care se blochează, de fapt, în spatele lui, cetățenii sunt cei care au de suferit. Asta este, să spunem, gândirea după care mă ghidez în a vota în Consiliul Local și probabil, nu știu, și aici, la un moment dat, nu sunt în asentimentul tuturor. Da, mulțumesc. Deci ne-am lămurit cu mie, dumneavoastră n-ați primit niciun fel de înștiințare cu privire la această acțiune a celor de la județ, a domnului Ion Asaftei. Așteptăm să vedem cum se vor derula lucrurile. Am înțeles că astăzi va fi dat un comunicat de presă în sensul acesta. Vă doresc o zi frumoasă și... să nu uit. Dumneavoastră, până la urmă, știu că am fost împreună la întâlnirea cu Telegondola. Dumneavoastră ați plecat și dumneavoastră mai devreme, că ați avut probleme, n-ați pierdut mare lucru, dar până la urmă, care e poziția în privința acestui proiect al primarului, al executivului primăriei? Deci care este, s-a întrerupt un pic mai... Care este poziția dumneavoastră vis-a-vis de proiectul cu Telegondola? Așa cum am luat cuvântul și în... care au avut loc acele consultări, mențin poziția, eu cred că trebuie să găsim o soluție, să salvăm Se întrerupe, probabil că nu mai aveți semnal. Asta e, se întâmplă când vorbești la telefon.
Deci domnul vrea să spună că trebuie găsit o soluție pentru salvarea telegondolei, dar să ne întoarcem la cuțitele lungi din politica nemțeană. Tot ieri am primit un mesaj de la o doamnă consilier județean care ne-a atras atenția asupra faptului că după ce și-a exprimat poziția clară, tranșantă, că ar fi bine să nu se mai facă ședințe online la județ, ședințe de consiliu, ale Consiliului Județean, online, pentru că e vorba de valori mari, de lucruri importante, etc., etc., a fost executată foarte rapid de către colegii ei din Consiliul Județean, din Comisia pentru Cultură, unde doamna respectivă, Maria Apostol, era președinta. Ei bine, ea a fost foarte rapid scoasă de acolo și o să încercăm să stăm de vorbă și cu domnia sa în această dimineață și pe măsură ce vorbim o să ne lămurim despre care este situația. Bună dimineața, doamna Apostol! Bună dimineața! Am înțeles că nu mai sunteți președinta Comisiei pentru Cultură la Consiliul Județean. Da. Din păcate, nu mai sunt președinta Comisiei de Cultură și Învățământ la Consiliul Județean, deoarece am avut curajul sau intenția, să zic așa, de a transforma acele ședințe pe online. Este mult spus sau puțin, pentru că practic se țineau pe grupul de WhatsApp. Ședințele de comisii, vă referiți la ședința de comisii, da. Da, ședința de comisie se ținea pe grupul de WhatsApp. Ei, în momentul respectiv vă dați seama că nici nu puteau exista dezbateri, nici lămuriri, pentru că trebuia să solicităm dinainte ca membrii aparatului tehnic să fie prezenți la acea ședință, să ne ofere informațiile respective. Bine, eu înainte de fiecare ședință, într-adevăr, sunam la Consiliul Județean pe foarte multe proiecte și ceream informații. Dar nu mi se părea normal ca aceste ședințe să se țină tot în format online. Nici mie nu, eu am scris, nici mie nu mi se pare normal să țin online, dar vedeți că se țin și dumneavoastră ați fost executată. Care a fost motivul pentru care ați fost schimbată din funcție? Motivul a fost unul foarte simplu, adică dacă vă citesc de pe grupul de WhatsApp, a inițiat acest demers. O să punem și noi imaginea cu convorbirea respectivă de pe WhatsApp. Dumneavoastră vă rog să continuați. Da. A fost inițiat de domnul Vornicu și spune fix așa, pentru o mai bună organizare a desfășurării activității pe Comisia de Învățământ. Atât. La care eu le-am replicat că probabil nu le plac ședințele cu prezență fizică. Au continuat colegii discuția, după care a intrat, intrându-și în dreptul domnul Păduraru, care va fi noul președinte al Comisiei de Cultură și Învățământ, imediat a întrebat cum preferă membrii acestei comisii să aibă loc ședințele. Deci de aici nu mai avem niciun dubiu că acesta a fost motivul pentru care am fost schimbată. Și membrii au preferat pe WhatsApp. Și membrii, tot cei inițiatori, deci excludem membrii PNL, pentru că avem pe comisie și doi colegi PNL, ei nu și-au exprimat nicio poziție, să zic așa, doar doamna Isciuc a spus că nu îi se pare ok ca să avem această discuție acum și că ar trebui să așteptăm ziua de miercuri, când avem și ședința de comisie, să clarificăm și acest aspect. Dar bineînțeles că e având majoritate cu 4 voturi, stați un pic, membri pe stați un pic, ați fost schimbat așa, cum se spune, ați fost schimbat în afara orelor de program, ca să zic așa, nu în cadrul unei ședințe oficiale, nu? Nu, a unei inițiative ad hoc. Am înțeles. Pe domnul Vornicu. Deci, bine, domnul Vornicu este un personaj interesant în consiliile de administrație din Neamț, de-a lungul timpului. Dar altfel, un personaj politic care execută ce îi se spune. Nu e niciun fel de problemă, știm asta.
Bun, și deci din momentul acesta nu mai sunteți președintă. Ca președintă aveați anumite posibilități mai mari, probabil, de informare. Acum veți fi un simplu membru în Consiliul Județean și în comisia respectivă. Veți contesta cumva această decizie? Nu. Nu. Nu cred că voi contesta, pentru că odată și-au ales această, au luat această decizie, nu are rost ca eu să contest un lucru, dar din poziția de consilier județean și lider de grup al USR, voi continua să-mi preiau toate aceste informații de la aparatul tehnic, de la toate departamentele la care vor face parte proiectele noastre, deci nu mă voi opri aici. Și cam asta s-a întâmplat. Da, eu ce să vă zic, cum spuneam în emisiune, noaptea cuțitelor lungi în politica nemțeană, toamna cuțitelor lungi în politica nemțeană a început, vedem ce se mai întâmplă, pentru că așa merg lucrurile în politică. Vă mulțumesc tare mult, asta nu înseamnă că e bine așa. Vă mulțumesc tare mult pentru intervenție, vă doresc activitate plăcută online la Consiliul Județean. Fizic, fizic o vedea când se întâmplă ceva. Numai bine, la revedere. Deci, la Consiliul Județean, cine nu vrea online, este trecut pe linie moartă. Contactul fizic este tot mai rar acolo, din motive care nu le putem înțelege foarte bine. Acum, în politică, noaptea cuțitelor lungi nu e numai la județ, nu e numai în organizații, e și pe la municipiu. În ședința de joi, practic, dacă va funcționa votul, majoritatea care există, asta înseamnă măcar 13 voturi, va fi schimbat, va fi votată o hotărâre de Consiliul Local prin care atribuțiile primarului pe timpul absenței acestuia nu vor mai fi duse la îndeplinire de către Alin Lehăduș, așa cum s-a votat mai de mult, ci de către Marius Sirimia, celălalt viceprimar. Repet, ca să poată trece hotărârea, în mod normal ar fi nevoie și de votul lui Alin Lehăduș. Dar cine știe ce înțelegeri se fac prin zona respectivă, dar este important acest lucru pentru că se tranșează iarăși niște mici chestiuni. Nu este de uitat că Alin Lehăduș a fost adus în politică și a ajuns viceprimar, girat fiind de domnul Liviu Harbuz. După ce s-au schimbat anumite poziții, Liviu Harbuz nu vroia o asociere cu Ionel Arsene, fapt care s-a consumat prin doamna Mădălina Ciubotaru. Domnul Lehăduș se pare că a mers spre acea zonă și de aici neînțelegerile. Plecarea domnului Liviu Harbuz din primărie a grăbit într-un fel luarea unor decizii. Numai că în momentul în care domnul Lehăduș nu va mai fi viceprimar, el era nu va mai fi viceprimar cu atribuții de primar, el având votul acela care balea o hotărâre de Consiliul Local, el s-ar putea să mai voteze și altfel. Și de aici anumite implicații care pot urma. Să nu uităm că în ședința de joi se repune la vot chestiunea cumpărării piciorului telegondolei, care ar trebui după aceea să ne ducă la readucerea societății Perla Invest în, la primărie, mă rog, la primărie, în patrimoniul municipiului. Am fost la ședința respectivă, am ascultat, am și intervenit. Ideea este că, din ce am văzut acolo, toate părțile par a avea ceea ce pe vremuri se chemau ochelari de cal, că tot este vorba de baza ipică în ecuație.
De fapt, baza hipică este în ecuație, în primul rând, din motive pe care odată o să le detaliem fără menajamente de data aceasta, fără mănuși, folosind copite. Deci, pe de o parte, primăria a venit cu planul ei, pe care l-a pus în discuție și e normal să-l pună în discuție. Cei din opoziție au venit nu neapărat cu un plan, dar ci cu mai multe variante de discuție, ceea ce iarăși este normal să aduci în discuție, dar normal era să vii și cu un plan. Iar cei din presă, fiecare și-a spus părerea după cât îi duce cunoștințele. A vorbit și domnul Lupu despre baza hipică, a vorbit. Ideea este că după finalizarea discuțiilor nu avem o concluzie. Ieri, într-o emisiune, la un coleg, domnul primar, spunea ceva de genul: domne, numai noi am venit cu un plan și restul nu. Restul nu ne-au spus ce să facem. Nu, e adevărat că restul nu ne-au spus ce să faceți. Dar au fost câteva lucruri de care primăria poate ar fi trebuit să țină cont. Faptul că ar trebui discutat ce anume se dorește. Salvarea societății Perla Invest, recuperarea telegondolei sau a unor simboluri, ca să le punem pe steagul municipiului. După aceea, tonul acesta categoric, că dacă nu participăm la licitație și nu cumpărăm piciorul telegondolei, vor veni dezastre peste dezastre peste municipiul Piatra Neamț, este un pic cam în afara discuțiilor. Municipiul Piatra Neamț a rezistat multor dezastre, mult mai importante. Primul dezastru la care a rezistat municipiul Piatra Neamț a fost construirea telegondolei, fără autorizații, cu bani mulți, cu furat mult, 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 mult și a rezistat. Am plătit datoriile, am plătit pentru telegondolă, am plătit pentru, sună cineva în timpul emisiunii, ne cerem scuze, dar nu putem vorbi. O să rog să mi se ia telefonul de aici. Deci, primăria a achitat, orașul a achitat toți acești bani și aproape gata de plătit și pentru prostia cu creditul garantat. Deci, nu este un mare dezastru. Ni se spune va fi un mare dezastru că nu va funcționa telegondola 6 luni. Nu este un mare dezastru. Deci, nu este un mare dezastru. Este într-adevăr o problemă. Este o problemă, dar nu este un dezastru. După cum nu este un dezastru și dacă cineva vine și cumpără instalațiile telegondolă și se ocupă de ele ca privat, degrevând primăria de niște cheltuieli. Întotdeauna, un obiectiv de genul acesta poate să atragă investitori dacă el este viabil, dacă poți să asiguri un trafic de minim 300-400 de vizitatori sus cu telegondola. Ca să-l poți asigura, ar trebui ca acolo să ai ceva. Și aici este o fractură de logică. Pe de o parte, ni se spune, dom'le, nu putem construi acolo, că nu ne lasă X, Y, Z. Pe de altă parte, ni se spune, nu se poate, trebuie să facem, să ducem oamenii acolo. Avem o clădire de sosire a telegondolei acolo sus, care are probleme. De la autorizare până la modul în care este ea construită. Nimeni nu știe dacă acolo poate continua ceva sau nu. Ceea ce
Am spus noi, de la Mesagerul de Neamț. Paranteză. Nu ne interesează să influențăm pe nimeni în luarea deciziilor. Și șmecheriile astea de comunicare de genul sunt cei care doresc să influențeze, că vedeți că nu știu ce, nu țin. Sunt șmecherii de comunicare. Deci, închidem paranteza. Noi am spus, când am... arătați-ne planul pentru după, după momentul în care veți lua înapoi Perla Invest sau piciorul și după aceea Perla Invest. Ce am reușit să obținem este faptul că pe următorii 5 ani, cei care conduc Perla Invest și care n-au nicio altă cheltuială acum acolo, că cheltuielile sunt la municipiu, ne-au asigurat că vom avea profit pe următorii 5 ani. La fel ni s-a spus că societatea Perla Invest va avea profit în momentul în care a pornit această investiție. La fel ni s-a spus la 5 ani după ce a pornit. La fel ni s-a spus la 10 ani după ce a pornit. Întotdeauna s-a spus vom avea profit, dar ne mai trebuie niște bănuți de la primărie. Ce mai trebuie spus aici este că dincolo de situația cu datoriile pe care le-a plătit primăria pentru Perla Invest, ar fi interesant de văzut câți bani a păpat Perla Invest în activitatea ei, bani veniți tot de la primărie, în cea mai mare parte a lor. Poate ar trebui de văzut cum a trăit Perla Invest din recuperare de TVA după investiții plătite de primărie. Și atunci, cu toată această imagine în față, să putem discuta. Nu se poate face o dezbatere publică fără să ai niște lucruri clare. Dar asta e problema. Până la urmă, cei care sunt la conducerea primăriei își asumă. Că asta nu înseamnă nimic. Nici o chestiune de asumare financiară sau de alt tip. Nu. Își asumă că cumpără piciorul telegondolei. Dar poate ar fi fost interesant ca la dezbaterea respectivă unul dintre participanți, om politic de acolo, să spune, domne, haideți să facem un pact. Haideți să facem o înțelegere scrisă, un protocol între partidele componente ale Consiliului Local că în chestiunea telegondolei, dacă votăm pentru cumpărarea piciorului și pentru revenirea Perla Invest la primărie, în următorii ani, 2 ani după preluare și după aceea partidele probabil că speră că ajung din nou în Consiliu, vom acționa în acest mod, în felul următor. Nu vom mai face injecții de capital, nu vom mai pune garanție municipiul Piatra Neamț cu veniturile sale pentru prostiile de la telegondolă și vom face audituri adevărate, iar consilierii care sunt în AGA, vor fi în AGA, dacă vor fi, să răspundă pentru ce se întâmplă acolo, la fel ca și cei din Consiliul de Administrație. Dacă lucrurile astea s-ar fi întâmplat, probabil că nimeni n-ar fi avut nicio problemă. Se va vota joi. Nu pot să vă spun dacă eu aș vota acolo pentru sau împotrivă, pentru că din poziția pe care o avem noi, culmea, n-avem toate datele problemei. Nu știm ce se vrea după. Dacă am ști ce se vrea după, am vota. Dar nu știm. Acestea fiind zise, poate ne va lămuri domnul primar într-o emisiune în care va ajunge și la Mesagerul de Neamț. Până atunci, un simplu, încă o singură
o singură temă o atingem, așa pe final, și anume se pregătește și toamna bisturiilor ascuțite la Spitalul Județean Neamț. Nu numai toamna cuțitelor lungi din politica nemțeană, pentru că au început tot felul de acțiuni pentru recuperarea unor bani și bineînțeles că aceste acțiuni se îndreaptă împotriva foștilor manageri. Cea mai ciudată dintre acțiuni, este împotriva doctorului Codrus Munteanu. Pentru că i se impută niște sume de bani pentru niște documente care ar fi plecat din spital, niște acte adiționale semnate pe vremea când domnia sa era în concediu medical după o situație destul de delicată, că așa se numește un AVC, nu e prea simplu. Nu știm, și probabil că domnia sa ar fi cazul ca de acum să spună lucrurilor pe nume, cum s-a ajuns la acele contracte de prelungire a unor lucrări de suplimentare cu bani. Nu știm în ce măsură el a semnat toate aceste lucruri. O parte din ele sunt semnate de domnul Juncu. Și dacă sunt semnate pe vremea când era în concediu medical, cu un AVC, în ce măsură aceste lucruri sunt și, să vă spun eu, sustenabile. Poate vom reuși cu domnul Codrus Munteanu să purtăm o discuție, pentru că e vorba de sume de bani mari, e vorba de lucruri importante și e vorba de modul în care se făceau presiuni pe managerii de la Spitalul Județean, la vremea aceea, prin cine știe toată lumea, ca să facă anumite lucruri foarte repede cu firme de casă. Ne oprim aici, oameni buni. Mâine dimineață ne reîntâlnim la emisiune și discutăm. Cu cine? Vedeți. Numai bine, sănătate!